Bună seara, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să-mi pun conopidă cu gogonele la borcan. Am borcane așa, nu știu cât îs, de 2 litri, cred că îs. O să încep să pun frunze de vișin, țelină, leuștean. Am aici frunze de țelină. Ca să pun în amândouă borcanele din astea verzături, ca să am destule. Toate vin spălate. Le-am spălat bine. Așa, punem mărar. Eu m-am adus de ăsta verde, că am găsit în grădină verde și am zis că iau verde, că e mai bun verde. Adică se simte mai tare. Așa. Pun aici și colțul ăsta. Hai că pun asta. Așa. Punem hrean de desubt. Pun vreo 2 căței de usturoi. Așa. Pun ardei iuți din ăștia covârlați. O să mai bag eu hrean între ele. Dar așa, da să-mi... Eu boabe de piper pun și boabe de muștar pun la urmă, că se duce în jos. Acum încercăm să punem așa gogonelele. Eu vreau să pun din astea mici în borcane, că vreau să-mi pun din alea mari să le pun la butoi. Așa. Avem și țelină rădăcină. Morcovi. De morcovi așa rondele. Așa, mai punem gogonele. Vreau să pun și la butoi și atunci alea mai mari le las pentru butoi. Vedeți? Uite, am conopidă aici mai micuță. Punem și pe aia. În borcane nu intră așa multe, dar suficiente. Cât ne trebuie nouă, suficiente. Țelină pun, că țelină ne place foarte mult. Și ardei iute punem, ca să fie puțin picante. Uite, am aici și una roză, care o pun. Da. Ce rămâne nu-i problemă, că ce rămâne o să mai pun conopida la butoi. Nu-i problemă de aia. Și ce apă puteți să puneți, dar eu pun de data asta usturoi. Că pun leuștean și pun usturoi și țelină. Vedeți? Acum eu o să-l umplu pe toate. Mai punem aici câte o crenguță de... Uite așa. De mărar puțin. Și uitați, așa arată. Eu zic că arată bine. Acum haideți că eu le fac, dacă nu pe toate, să nu vreau să vă plictisesc, să vă țin. Mai am eu și mari.
Dar am zis că vreau alea mari să le pun la... Aici să nu uit să mai pun hărian în, deasupra în ălălant. Dacă vă place conopida, e super așa, pus amestecată cu... și cu gogoșari. E foarte bună, să știți. Uite, aici pun hărian, că mi-am adus aminte. Pun și țelină. Da, bine, în borcan le așezăm mai greu, dar ca la butoi. La butoi le punem la grămadă și nu intră atâtea în borcane. Uite. Uite așa. Punem astea micuțe, că chiar dacă rămân din astea mari, nu-i problemă. Mai punem ardeiuț, ca să fie puțin picante, că atunci e bune. Când sunt puțin picante. Dacă nu aveți ardei, borcane mari, puneți în din alea de 800, nu vă intră mult, dar na, ce să faceți? Dacă nu, decât că am spălat și tot a rămas. Dacă nu aveți, aici mai pun. Așa. Mai punem un hărian aici. Încă un ardei iute din asta. Așa. Morcovii. Morcovii sunt dulceci, știți? Și atunci iasă așa, dulce, acrișor. O să mai bag eu și în ălălant. În ălălant hărian. Așa. Frunze de măraru. Și atât. Vedeți? Acum eu nu știu să vă spun, că probabil că o să mă întrebați că câte kilograme am avut. Eu mă înculez din grădină, nu știu să vă spun exact câte kilograme am avut. Bag hărian, că am uitat să bag hărianul în ăsta deasupra. Așa. Mai băgăm și restul de țelină. Umplem și... Uite așa. Eu pun în frunzăraie multe, pentru că astea eu le scot. Știți? După ce ele se așează, după ce se murează, eu le scot astea afară. La frunzăraie punem. Așa că le ține acolo și pe ele apăsate dacă au, știți? Dacă au frunzele deasupra. Așa. Ok. Și le-am umplut toate.
Eu zic că arată minunat. Astea ce însă rămân toate să fie puse la butoi. Eu acum o să fierb apa. Deci o să pun cam 5 kg de apă. Nu știu dacă îmi trebuie atâta, dar 4 sigur îmi trebuie de apă. Și o să fierb. Deci la 1 litru de apă pun o lingură de sare. Și atât. Nu pun oțet, nu pun nimic. Și o să vă arăt eu. O să vă arăt eu imediat când pun. Dar eu zic că arată bine. Uitați ce fain arată. Vedeți? Super fain arată. O să revin. Haideți să vă arăt. Acum pun boabe de piper. Eu nu pun multe. Să zic cam 8-9 boabe la un borcan. Eu nu pun multe boabe de piper. Așa, să pun boabe de muștar. Cam o linguriță la fiecare borcan. Atât. Mai mult nu pun. Acum am pus apa la fiert. Haideți să vă arăt să punem sarea. Deci eu aici am pus 3 litri. Eu o să pun borcanele în castroane din astea de inox. Dacă nu aveți, puneți în tavă de inox. Uite așa. Le pun eu. Așa, hai să pun sarea. Să văd ce mai am aici, dacă nu o să am acolo la mâncare. Deci am 3 litri, pun 3 linguri. 1, 2, 3. Deci dacă vroiam, nu aveam atâta. Și o lăsăm să dea un clocot apa. Și după aia luăm și punem peste murături. O să vă arăt eu. Destul de sărat. O să vă arăt eu după aia. Na, haide să vă arăt. Apa noastră dată într-un clocot. Și acum o oprim și punem și punem încet ca să se ducă boabele. Acum puteți să le puneți și în direct în, cum îi spune, mai jos în borcan. Adevărul că eu l-am și umplut pe ăsta bine, bine. Eu știu că am fier saramură mai multă, dar eu totdeauna fier mai multă, că dacă îmi rămâne, o bag într-un borcan și dacă cumva ele scad, vreo 3 zile le țineți la temperatura camerei și după aia le duceți la rece. Așa.
Opa! Îmi da prea tare. Așa. Acum încercăm să-l închidem. Da, să-l scot de aici. Că nu pot să-l strâng așa cum vreau. Mai pun eu pe hostel să mi-l strângă. M-aș și ard. Luați un prosop și vă asigurați că e închis bine. Doamne ajută să vă murați bine. Cât de frumoase o să fiți frumoase. Uitați ce faine sunt. Să vă fac eu poză de jos, că se vede mult mai bine poza de jos. Să știți. Am zis, după 3 zile eu îl deschid și dacă o scăzut apa, din apa aia eu mi-o opresc, o pun într-un borcan și după aia o pun, complectez. Complectez peste. Ele o să înceapă, dacă stau la căldură, o să înceapă, să vedeți că o să înceapă să fiarbă. Nu vă speriați că la început orice murătură e tulbure. Numai alea care le puneți cu picant fix sau probabil că nu-s tulburi. Vedeți că s-au dus boabele de muștar. Că dacă îl întoarceți invers, super fain. Ok, haideți că vă fac poză de jos să vedeți cum arată de jos. Și uitați, dragile mele, așa arată gogonelele mele cu conopidă, cu morcov, cu țelină, cu usturoi, cu ardei iute. Așa arată gogonelele murate mele, adică puse pentru murat. Deci arată super. Deci nu am cuvinte. Uitați ce fain. Vedeți? Ce fain arată. Super, super faine. Și asta la fel. Super faine. Sper să încercați și rețeta asta. Nu e grea deloc. Dar nu o să vă pară rău. Ok. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!